În ultimul timp tot despre apă se vorbește. Iată, apă vieții, izvorul la care iau apă. Era mai puternică, dar mai slăbit în intensitate. Dar mulțumim lui Dumnezeu că este. Cred că aici în care am paharul aruncat, cred. Aici frumos ești la izvor, copașei spus. Iată aici o tuie de asta frumoasă. Deci strada mea la numărul 3, tot tuie. Eu sunt la numărul 15. Așa că aici mi-au lăsat niște covrijei, nu știu ce persoană, să le ia spâne așa. Că e scapată pe jos, eu și îi dau acasă la un cățel. Era aici pe jos, eu am pus-o pe roata asta de tractor, nu știu de ce e ea. Să mănânci, nu calci în picioare. Și ăsta-i pod de la izvor. Ăsta zice că e iază evreiesc și mai încă e ca cum de la iază evreiesc. Mai încolo este iază evreiesc. Și asta e torba care eu am luat-o cu apă, 9 litri. Și uitați-vă ce gunoaie. Primăria n-are când să strângă gunoaiele. Uitați-vă. Asta e, îi zic că e oraș. Și fel de oraș. Asta e un sat prăpădit și uitat de lume. Cu case părăsite sute și așa nu știu da sârme ceva de electric și gunoaie pe așa. Apoi asta și înseamnă. Dar nu pot să vină să le strângă ăștia de la salubritate. Încă să este uscat, să le taie și ne să le taie. Să vină oamenii din sat să facă orice. Și sincer, e asta așa așteaptă. Știți cine vin la noi? Strânga este martele lui Jehova. Și atâta să le iei la foc. Adică cei de hârtie de la foc, plastic, tot sticlă, nu știu, mădău, nu știu unde am înțeles. Vezi, scurt.